Bună ziua! Sunt șef Daniel. Astăzi vă prezint un masterclass de patisserie internațional. Prima rețetă va fi un cheesecake, adică rețeta americană. Pentru un cheesecake am nevoie de biscuit cu ciocolată, unt, zahăr, apa pentru caramel, smântână, alună de pădure macinat, brânza Philadelphia, ciocolat, smântână gras, ciocolată alb, smântână lichidă, zahăr pudră, gelatin și zahăr cu albuș un pic mai târziu. Prima pas, bag alună de pădure la cuptor pentru să le rumenesc un pic, pentru fac un caramel foarte bun. Să le călzesc un pic. Donc, între timp, luat apa să fac un caramel. 420 de grame de zahăr, 250 de apă, se lasă să rumenească. Între timp, să topesc unt. Am făcut praf de biscuit. Am pregătit o formă specific pentru cheesecake, pentru că există două forme de cheesecake, un cheesecake crud și un cheesecake gătit. Eu prefer cheesecake crud, dar n-are nici o crud, este foarte lejer și foarte gustos. Cheesecake există de multă vreme înainte, pentru că am citit că cheesecake este deja de la Grecia antică, adică foarte, foarte vechi. Cheesecake a venit din America, din Philadelphia, unde sunt foarte mulți emigranți germani și italiani. Italiani fac cu ricotta și germani și englezi le fac cu Philadelphia. Philadelphia este un brânză specific brevetat din anii 1862. E foarte cremos și se fac un cheesecake foarte bun. Pot să adaug coajă de portocale, coajă de lămâie în cremă de cheesecake, dar eu vă le las natur, pentru că avem deja un caramel, avem deja ciocolată, avem ciocolată albă în el, donc n-are nevoie de adaugă altceva cum aromă. Unt va fi topit. Contează unt topit, nu are nevoie de unt, adică colorat, nu, just unt topit, atât. Amestecat unt cu praf de biscuit, să fac un blat. Să l-am amestecat cu mână, e mai simplă. Că tot va fi bine amestecat. Important este că unt e bine amestecat cu biscuit. Pot să folosesc biscuitul Graham, pot să folosesc biscuitul digestiv. Dar e gustul dumneavoastră, dar eu le fac așa cu ciocolată, e foarte bun. În formă de tort, așezar o plată, după să vin cu așa împrejur, așa. Voilà, e foarte important că tot este bine împrejur aici, formă de la tort. Important că nu fac un blat foarte gros. După cu mână așezează foarte bine biscuit. Așa, se le bagă la frigider
pentru că să devin tare, că biscuit rămas foarte bine amestecat. Acum, caramel. Pentru că caramel este culori foarte bine aurii. Alunele de migdală sunt un pic rumenite, e foarte important pentru că nu fac caramel, si nu bag alune cald, în caramel cald, să cântăresc așa, nu e bine deloc. Între timp pot să fac un alt strat de la cheesecake. Fac un bain-marie. Am luat 150 de grame de ciocolată, 15 grame de unt, e o linguriță de miere. Caramel se facă bine. Strat de ciocolată să facă bine. Fac un fel de caramel cu un sos de caramel. E foarte bun cu alune și smântână. Se vede că va fi la final. E foarte gustos. Aici am 330 de grame de smântână. Se le adaugă, când caramel va fi aurit, se le adaugă în caramel cu alune de pădure. Tot timpul se supravegheze caramel, pentru că acum caramel va fi foarte repede, va deveni aurit. Amestecat. Adaug smântână. Și acum se lasă să fierbă 5 minute. Aveți grijă, pentru că caramel pot să arde foarte mult, foarte tare. Aveți grijă. Opresc foc. Luat biscuit de la frigider. Aveți grijă că rămasă bine biscuit în prejur. După se răsturnă caramel cu alune peste el. Se le bagă la frigider, pot să devină un pic tare, pentru că va veni un alt strat de ciocolată peste el. Nu, revenim la sosul ciocolată. Ciocolată e topit. Frișca, smântâna gros, pardon, smântâna grosă de la galetă, e mai bine. Da? Se le-a amestecat. Adică fac un fel de ganaș.
mais un ganache lichide. Quand tot e bine amestecat, că ciocolat e bine lucios, așa, așteptăm că caramel qui este à la cuptor, à la frigidaire, pardon, să răcească, devin tare, pentru că pot să adaugă peste el un fel de ganache lichide. Este al strat numărul 2. După câteva timp, luat forma de la frigidaire, caramel s-a răcit, adaugă acum un strat de ganache lichide. Da? Așa. Nu toate, pentru că are nevoie de un alt strat pentru supra la final. Cu lingurița se le tinde foarte bine. Bine îi tind așa. E să le robagă la frigider. Acum să pregătesc o cremă. Pentru cremă avem nevoie de Philadelphia, gelatină, apa, smântână lichidă, zahăr și ciocolat alb, că l-am băgat deja la bain-marie. Important, niciodată amestecat ciocolat în smântână cald. Tot timpul are nevoie de ciocolat alb deja topit. De ce? Pentru că ciocolat alb este unt de cacao cu lactoză. Donc, fierbe smântână, topit ciocolat alb à la bain-marie. Aici avem amestecat deja un pic Philadelphia. Ciocolat este aproape topit. Între timp, luată gelatina, adaugă apa peste el pentru că să topească. Le două elemente aici. Gelatină se le bagă la bain-marie pentru că se topesc. Pentru că este gelatin pudră. Acum adaugă zahăr pudră în smântână. Amestecat. Răsturnă peste ciocolată topit. Amestec. Gelatina va fi topit.
După adaug gelatină în smântână cu ciocolată. Amestecăm bine. Și după adăugăm cremă de brânză Philadelphia pour să amestecat bine. Fac o cremă. Tot e bine amestecat. Luat formă de la frigider. E răsturnă cremă de brânză peste ciocolată. Și le cheesecake este aproape gata. Acum se le bag în frigider aproape 1 oră jumătate, timp că brânza se devine tare și după se adaugă ultima strată de ciocolată și deasupra va veni un bezet colorat. Deci le bag la frigider și așteptăm 1 oră jumătate. A trecut 1 oră jumătate, scot cheesecake de la frigider. Ați văzut, e bine prins, pot să-l răsturnă fără problemă. Am zis că păstrează un ganaș lichid, că am făcut înainte. Donc, aici aveți ganașă lichidă. Amestecat bine pentru că pot să lucreze bine cu el. Se le răsturnă pe cremă de brânză. Și se le tinde cu o spatulă. Și acum se le rebagă la frigider câteva minute, pentru că am nevoie să fac un decor. Decor cu el va fi cu un bezet italienesc. Alors, pentru un bezet italienesc avem nevoie de 120 de grame de albuș, un strop de sare tot timpul, bagă, așa, am cantarit 90 de grame de zahăr, încet s-a amestecat albuș, și le 90 de grame se le adaugă de 3 ori, adică 30 de grame, după 30 și la final 30. La prima dată, pentru că albuș este bine cum o spumă de ras, înainte că se bag prima dată zahăr. Albuș a devenit spuma de ras, bagă 30 de grame de zahăr. După că adaugă 90 de grame de zahăr, aștept că tot este bine, că albuș devine foarte tare. Durează 2-3 minute în total. Între timp se pregătesc o poșă. Așa. Albușii sunt foarte frumos. Se le aglomerează cu un tel un pic. Foarte frumos.
Nuota au poche. Ok. Notre cheesecake de la frigidaire. Et acum să le decorez. E la final, luat o torșă, se caramelizează băze. Et voilà. Cheesecake cu ciocolată, caramel cu alune. Bon appétit!